de obicei primul pas este cel mai greu. De aceea, odată ce ai făcut acest prim pas și ai ieșit din zona de confort, lucrurile vor merge de la sine. Eu le-am spus foarte mult și colegilor mei cu care am lucrat că comunicarea este unul dintre cele mai bune skill-uri pe care le poate avea cineva în ziua de astăzi. Tu dacă nu știi să comunici, nu prea poți face nimic în ziua de astăzi. Și știi cum e vorba aia, când cineva cu bani se întâlnește cu cineva cu experiență, unul pleacă cu mai multă experiență și mai puțini bani, iar celălalt cu mai puțini bani și mai multă experiență. Eu am încercat să le spun asta și voluntarilor. Băi, dacă vedeți că cineva vă spune că o să vă sun mâine și o să discutăm, nu vă bazați pe acel lucru, pentru că în proporție de 70% să spun, 60-70% nu o să se întâmplă acel lucru. Vreau pur și simplu să te pui în pielea lui bunica, să explici bunicii tale ce e Model European Union. Ai, 30 de secunde. Putem spune că a fost una dintre cele mai reușite ediții de meu din istoria acestui proiect și... Bine ai venit la podcastul Legea pe șleau. Sunt Lucian Popescu și de peste 2 ani implic tehnologia în domeniul juridic. Invitatul de astăzi nu este avocat, e student la drept, dar ca să nu vă mint, e sucevean de-al meu și asta a cântărit mult când l-am invitat la podcast. Cosmin Scutereanu a plecat de la Suceava la Iași, la drept, cum am spus, și în loc să se piardă timpul prin campus, s-a băgat la Model European Union 2026 ca Head of Fundraising. Adică e tipul ăla care a bătut la ușă, a sunat oameni și a convins până la urmă branduri să pună bani într-un eveniment de studenți și eu spun că a reușit. De aici și ne cunoaștem, am colaborat împreună la acest eveniment. Da, ideea e că tipul ăsta are 20 ceva de ani și face combinații pe care mulți oameni poate nu le fac niciodată în viață. Hai să-i dăm drumul, Cosmin. În primul rând vreau să-ți mulțumesc pentru invitație și este o onoare pentru mine să fiu prezent la acest podcast. În ceea ce privește viața de student, aș putea spune că este una tipică unui student, stau la cămin, îmi petrec ziua pe la facultate, după aia pot să mai ieși prin oraș, învățând și cam atât. Super tare, super tare. Cum am zis, suntem aici doi suceveni și voiam să te întreb dacă contează treaba asta la fundraising, pentru că eu spun că sucevenii fac combinații eficient. Ce părere ai? Confirmi sau mă trimiți la nebuni? Aș putea spune că genul asta noastră de bucoveneni care fac ei combinea și așa se poate aplica și pe zona de fundraising. Am observat chestia asta, am lucrat cu oameni care sunt din zona asta și am observat că au acest flair, această nu știu cum se spune, exact, un haz de a face combinații și de a cumva să intre pe sub pielea oamenilor și să obțină ceea ce își doresc de la ei. Voiam să te întreb cum te prezinți la fețe. Contează acum că ai făcut fundraising și cunoști și tu, ai câteva numere importante în telefon? Nu neapărat. Această parte de fundraising e pentru mine, adică să mă dezvolt pe plan academic și profesional, nu neapărat să mă prezint la fete, că sunt eu nu știu cine, fundraiser, nu știu la ce eveniment, dar ar putea conta acest lucru pentru că ar putea să mă cunoască de la un anumit eveniment sau altul. Eu te văd așa fresh, știi, uite, tuns, frezat, la costum, sigur contează. Hai să trecem la treabă. Vreau pur și simplu să te pui în pielea lui bunica, să explici bunicii tale ce e Model European Union. Ai, 30 de secunde. Modelul european, dacă ar fi să luăm la scară națională, ar fi procesul legislativ prin care se adoptă legi sau acte normative, dar dacă ar fi să vorbim la nivel european, să spunem că Comisia Europeană vine cu niște inițiative controversate, iar participanții în cadrul acestui proiect vor prelua rolurile membrilor Parlamentului European și ale Consiliului Uniunii Europene, două instituții foarte importante din cadrul Uniunii Europene, urmând de aproape procedura legislativă oficială, astfel încât aceștia dezbat și la urmă o să voteze propunerile Comisiei Europene. Deci, ca să înțeleg, voi practic simulați o dezbatere legislativă din Parlamentul European sau din Comisia Europeană? Exact. Tot acest proces legislativ este cumva o simulare a întregului proces. Super tare că există evenimente de genul pentru studenți. Cum v-ați prins la treaba asta?
spune mai multe și despre echipa ta. Am înțeles că nu ești singur, cum am spus, te-ai ocupat de partea de fundraising, dar cine e restul echipei? Cum v-ați închegat? Noi ne-am încheiat foarte bine. Proiectul acesta are o istorie foarte îndelungată în cadrul asociației noastre, fiind unul dintre cele mai importante proiecte. Acest proiect este chiar unic la nivel național și regional. Știu că cei de la Timișoara au inițiat tot un astfel de proiect după al nostru și au început și ei să organizeze un astfel de proiect. Echipa noastră a fost încheiată foarte bine, de aceea putem spune că a fost una dintre cele mai reușite ediții de MEU din istoria acestui proiect și am colaborat foarte bine pe toate planurile, de aceea am reușit și pe partea de fundraising să obținem ceea ce am vrut să obținem și pe partea de participanți nu am avut probleme în ceea ce privește cazarea, mâncarea și așa mai departe. N-am avut probleme. Mhm. Totul a fost ok. E ceva să duci un event cap-coadă fără niciun eveniment major, chiar felicitări. Ai spus că ai asigurat inclusiv cazare invitaților. Cine a venit anul ăsta? Nu știu. Ai avut invitați speciali? I-ați adus voi proactiv? I-ați abordat? Sau... La început a fost o idee să aducem câțiva invitați speciali din Parlamentul European, cum ar fi membrul Parlamentului European care este și independent cu Ștefănuță, dar din păcate acest lucru nu s-a mai concretizat din motive obiective. În ceea ce privește cazarea, am asigurat cazarea participanților. Au fost participanți atât din România cât și de la nivel internațional, am avut și străini care au participat la acest eveniment. Mereu în cadrul acestui eveniment se află și participă și străini și cam atât. Spune-mi și tu, nu știu, cu ce ai rămas în cap de la eventul ăsta, cel mai crazy moment sau s-a întâmplat ceva nebun? N-aș putea să spun că s-a întâmplat ceva nebun, dar am rămas cu niște prietenii, adică am format niște prietenii cu persoane cu care credeam că nu o să leg niciodată. Adică și din cadrul echipei de organizare, dar și din cadrul participanților. Pentru că stând acolo împreună cu ei și observând modul de lucru, am observat că anumite persoane sunt mult mai interesate de procesul acesta și de politica europeană și altele persoane nu prea. Și de aceea am încercat să observ care sunt direcțiile în care merg persoanele și am comunicat cu diverse persoane și chiar ne-am înțeles foarte bine cu ei. Cum am spus, ați avut până la urmă un buget de marketing, fie el în cash, fie el în servicii, în colaborări cu partenerii. Cum, cum ai luat taurul de coarne? Am înțeles. De azi sunt head of fundraising. Care e primul lucru pe care îl fac? Lumea trebuie să înțeleagă că această muncă de fundraising nu este de pe zi pe alta sau dacă avem un eveniment peste o lună, nu începem activitatea de fundraising înainte cu o lună înainte de începerea acestui eveniment. Acest proces durează și e foarte important să începem, să ne punem la masă, să discutăm strategii, să vedem pe cine contactăm, cu ce sponsor vom lua legătura, astfel încât noi am început activitatea de fundraising din luna octombrie sau noiembrie anului 2025. Proiectul a avut loc în martie anul acesta și de aceea e foarte important ca toate părțile din proiect să se pună la masă și să discute exact ce vor să facă, cum vor să facă și pe cine vor să aducă. Pentru că e foarte important că această imagine a proiectului este legată și de sponsorii pe care îi aducem. Și trebuie să fim foarte responsabili în acest lucru, să privim lucrurile obiectiv, dar și subiectiv și să înțelegem modul în care funcționează lucrurile în ziua de astăzi. Pentru că eu le-am spus foarte mult și colegilor mei cu care am lucrat că comunicarea este unul dintre cele mai bune skill-uri pe care le poate avea cineva în ziua de astăzi. Tu dacă nu știi să comunici, nu prea poți face nimic în ziua de astăzi. Și în ceea ce privește activitatea de fundraising, pe lângă această comunicare eficientă pe care trebuie să o ai, trebuie să știi să te pui și în pielea oamenilor. Să știi cum să intri în pielea lor, să știi ce își doresc ei de la tine. Dacă ar fi să contactăm un anumit sponsor, trebuie să știm ce vrem noi de la acel sponsor și ce ar vrea el de la noi în schimbul unei sume de bani sau a unei prestări de servicii. Este foarte important să înțelegem modul în care funcționează fundraising în România. Din păcate, în ultimii ani, să spunem, grija guvernanților a fost asupra deducerilor pe care le pot avea firmele în ceea ce privește anumitor evenimente sau ONG-uri. Din 2024, dacă nu mă înșel, această deducere a micro-întreprinderilor a fost total eliminată
înainte firmele puteau să-și deducă anumite sume din sponsorizările pe care le făceau, dar din păcate în acest moment nu mai este posibil. Astfel încât prinderile și antreprenorii mici, business-urile, trebuie să se focuseze mai mult pe marketing. Ce putem noi să le oferim dacă ne oferă o sumă de bani sau total altceva? Noi le putem să le oferim imagine, le putem oferi marketing, să le punem logo-ul pe anumite materiale, logo-uri, roll-up-uri și așa mai departe. Eu le-am explicat toate aceste lucruri colegilor mei și chiar au înțeles și am dat dovadă de o echipă foarte eficientă în cadrul acestui proiect, mai ales pe partea de fundraising. Super tare. Chiar mă lași mască. Exact despre asta e vorba. Cred că cum vorbesc și miliardarii ăștia care poate par aroganți când spun că pot să-mi iei toată averea, pot să mă duci în mijlocul Africii, eu tot o să mă întorc milionar. Exact despre asta e vorba, despre a-ți umbla gura până la urmă, a avea papagal, dacă vrei să o spui mai așa, și skill-ul ăsta nu ți-l poate lua nimeni niciodată. Mi place super tare cum ai expus situația și cred că și colegilor tăi, cred că a fost sincer un da instant la abordarea ta și chiar mi-amintesc că mi-ai scris din toamnă, ceea ce arată, cum ai spus și tu, seriozitate și predictibilitate și până la urmă îți crește rata de conversie, pentru că sunt sigur că ai scris poate 30 de mesaje ca să-ți răspundă 10. Știu cum funcționează partea asta de outreach până la urmă, de a contacta oameni și de a te băga în seamă. Despre asta e fundraising-ul și cum ai spus și tu, cadrul legislativ a pus piedică puțin, pentru că practic acum e mult mai greu ca un antreprenor cu micro-întreprindere să fie deschis să sponsorizeze un astfel de eveniment. Aș vrea să-mi spui cum a fost experiența cu oamenii pe care i-ai contactat. De exemplu, cât ai cerut cel mai mult pentru cel mai mare sponsor al ediției acesteia? Ca să luăm lucrurile de la început, eu le-am spus colegilor mei că dacă primesc unul de la cineva, nu este capăt de lume. Acest lucru este foarte frecvent în fundraising, în sponsorizări și în alte domenii. Odată ce primești o ușă, asta nu înseamnă că totul s-a încheiat acolo. Asta trebuie să înțeleagă toată lumea, că nu înseamnă sfârșitul lumii. Cum am abordat lucrurile? Am început în a contacta diverse firme. Nu am încercat să le impun eu o sumă anume pe care să ne ofere ei nouă. Le-am spus foarte clar ce buget avem noi, câți bani ar trebui pentru a acoperi cheltuielile pe cazare, pe transport, pe mâncare și așa mai departe și le-am oferit la latitudinea lor să ne ofere cât pot ei să ne ofere. Noi avem oricum câteva pachete de sponsorizare cu diferite beneficii, avem 3 pachete, silver, gold și bronză, astfel încât diferă de la fiecare pachet în parte beneficiile pe care le au acești sponsori. Nu am încercat să le impun eu o sumă anume pe care să ne ofere ei nouă, ci le-am lăsat la latitudinea lor. Te-ai dat după om, cum se spune, cum Exact. menționase și tu în trecut. Cum ai targetat? Adică mă gândesc că nu ai scris unui magazin de fructe și legume, dacă vrei să te sponsorizeze. Vreau să-mi arăți puțin procesul din spate, care poate s-a întâmplat doar în mintea ta, dar n-ai ajuns întâmplător la mine sau la alți parteneri. Ai avut o strategie sau pur și simplu intuitiv ai abordat oameni din nișa legală, din nișa juridică? Să știi că am abordat și mai multe, nu am abordat doar pe nișa juridică, am abordat cât mai multe firme posibile pentru că au fost situații în care, în cadrul acestui eveniment, la edițiile trecute, să ne sponsorizeze de pildă cabinete de stomatologie, cabinete de oftalmologie, cabinete veterinare. Nu prea contează domeniul în care activează firma respectivă sau business-ul respectiv, ci contează dacă este binevoitoare să ajute. Deci am încercat să ajung la cât mai multe firme, să le pot oferi, să le pot arăta ce putem noi oferi și modul în care se concretizează respectiva sponsorizare, modul în care cheltuim noi bani eficient și cu ce venim noi înapoi pentru ei. Promovare, respectiv afișarea logo-ului și așa mai departe. Ca fiecare sponsor a avut beneficiile sale cadrul acestui eveniment din urma sponsorizării sale. Deci nu există, să spunem, un anumit domeniu pe care l-am targetat exclusiv. Au fost și cabinete de avocatură, cabinete de notariat, cabinete de executori judecători pe care am contactat, dar nu ne-am axat doar pe ei. Asta era ideea.
Sunt sigur că ți-ai făcut foarte mult network, relații, cum vrei să le spui, de când te-ai ocupat de tot evenimentul ăsta și aici vreau să vorbim cum ar veni și pentru studenții la drept. Cumva colegii tăi de la drept poate sunt foarte silitori, stau în bibliotecă, stau la seminarii, învață pentru restanțe, învață să ia nota 10, dar vreau să deschidem aici cutia Pandorii puțin și să spunem că avocatura în realitate nu e ceea ce te învață la școală. Și cred că tu ai pornit pe o cale foarte benefică pentru tine și de asta am și ales să te invit. Nu ține totul de cât de bun ești, cât de bun profesionist ești. Sunt N exemple și în realitate care arată că poate nu cel mai bun de la școală care, sau poate îl vezi pe cel care era în ultima bancă la școală și nu învăța deloc, că în 10 ani e un avocat de succes și o să te întrebi, ai cum, că știu că avea restanțe în continuu. Dar de fapt nu e doar despre profesie vorba și uh, vreau să discut mai multe despre asta cu tine. Cum vezi tu colegii tăi de la drept și studenții la drept în general, nu neapărat, nu vreau să te separi și ieși din oala lor. Cu fiecare persoană cu care am vorbit din domeniul juridic mi-a spus foarte clar. Nu neapărat contează cât ai învățat la școală, ci neapărat cât ai pus tu în practică. Pentru că câteodată realitatea bate legislația. Trebuie văzut în modul în care se transpun acele acte normative sau acele articole din lege în realitate și de aceea e foarte important ca tot ce ai învățat în timpul facultății este foarte important să transpui și în realitate. De aceea sfatul pe care l-am primit de la cele mai multe persoane a fost acela de a face cât mai multă practică, de a merge pe teren pentru a vedea cum stau lucrurile în realitate. De aceea am încercat să merg și pe partea de judecătorie, am făcut practică și la judecătorie, am mers și la notariat, am făcut practică și acolo, am mers într-un cabinet de avocatură, am vrut să văd cum stă treaba și acolo și într-un cabinet de avocatură am mers. De aceea e foarte important ca studenții să vadă toate aceste nișe din domeniul juridic, să înțeleagă cum funcționează ele, iar pe mai departe să știe cum să aleagă calea viitoare pe care aceștia vor să o aleagă, adică pe ce profesie juridică vor să se axeze în viitor. Cum e facultatea în sine? Cum sunt profesorii? Vă ajută? Vă expun la tot felul de contexte din practică sau le e indiferent? Majoritatea profesorilor, da, ne expun și diferite, să spunem, diferite situații din practică, să înțelegem mai clar lucrurile, să înțelegem mai bine teoria, dar sunt situații când acest lucru nu se întâmplă și trebuie să înțelegem noi singuri, prin research propriu sau prin alte metode. Dar nu sunt niște cazuri frecvente, sunt doar niște cazuri singulare. Ce spune unui student boboc la 19 ani, cred că intră la facultatea de drept, nu știe de unde să înceapă. Spune-i, nu știu, primul pas concret. În primul rând să fie încrezător, să înțeleagă că această facultate nu este chiar ușoară, să înțeleagă că relațiile și prietenile pe care le leagă în această facultate s-ar putea să continue și după terminarea facultății și să aibă grijă cu cine își leagă aceste prietenii. Da, s-ar putea să ajungă judecător Nu știu colegul de bancă cu niciodată care te-ai certat. când colegul tău de bancă stăteai la seminar la civil cu ele, poate ajunge mare politician și nu știi niciodată cum te poate ajuta. Adică trebuie să vezi lucrurile pe termen lung, pe viitor. Da, înțeleg perfect. Spune-mi un lucru pe care l-ai învățat în ăștia 4 ani de facultate îndată, nu? 3, da. 3, zicem, da. 3. Ce ai învățat? Cum erai în liceu versus cum ești acum? Să fiu puțin mai încrezător în mine, să am încredere în mine mult mai mult și să fiu puțin mai, aș putea spune, înțepat, de exemplu. În liceu nu prea eram genul ăsta de tip care să se bagi chiar în toate lucrurile posibile, dar de la facultate, când am ajuns la facultate, am văzut că nu doar facultatea îți poate deschide noi orizonturi și noi oportunități, dar și, de exemplu, asociațiile de studenți din cadrul facultății. Dacă te implici cât mai multe activități, poți cunoaște atât oameni noi, dar și skill-uri pe care ulterior să le valorifici prin diferite metode.
Ai avut mai mult sânge în instalație, să zic așa, și pe lângă asta ai început să fii proactiv. Cred că de aici Exact. începe să se vadă diferența, să îți ieși din cercul tău și să începi să faci cât mai multe activități. Eu, să fiu sincer, eram tot așa, la fel ca tine, nu mă implicam deloc în liceu, în școală, pentru că, nu știu, era oarecum și uneori catalogat ca și cringe să te implici, cel puțin așa era în contextul meu, și îmi pare foarte, foarte rău pentru treaba asta. De exemplu, nu știu, uh, nu am citit deloc pe perioada școlii și cred că e un timp pierdut, dar nu știu, cred că mereu poți să... Nu e niciodată târziu să începi. Asta vreau să spun. Pentru partea asta de asociații, cum vezi tu și cum ai ajuns, încă o dată întreb, Head of Fundraising? Ce ar trebui să fac eu ca și student să intru într-o asociație de genul, nu știu, te abordează ei, cum funcționează? De cele mai multe ori, asociațiile pun un anunț pe paginilor de Instagram sau de Facebook, pe rețele de socializare în general, pun un anunț prin care anunță că se descrid respectivele recrutări pentru perioada respectivă, astfel încât tu poți aplica la respectiva asociație, iar ulterior te vor chema la un interviu în care îți vor pune respectivele întrebări, să vadă dacă personalitatea ta se pliază cu valorile și cu caracterul asociației. În ceea ce Mhm, privește partea cum am ajuns eu head of fundraising, eu am făcut pe durata facultății și pe durata cât am fost eu în respectiva asociație, am făcut voluntariat. Am fost implicat în activități de fundraising ca voluntar, adică am avut pe cineva deasupra mea care m-a ghidat și mi-a spus cum funcționează lucrurile și astfel încât am putut învăța și de acolo anumite chestii. Neapărat ca o persoană să înțeleagă cum funcționează fundraising-ul este să fie voluntar o anumită perioadă de timp, ca apoi să ajungă la urma ei să coordoneze alte persoane care să facă activitate de fundraising. Pur și simplu să mergi la un business și să încerci să ajuți pe acolo, pe degeaba, pentru că așa te faci cunoscut și așa îți confirmi capabilitățile tale, pentru că, cum am spus, dacă arăți disponibilitate și arăți bunăvoință și că proactivitate, orice angajator după ce termin facultatea e deschis să te ajute, pentru că până la urmă, dacă tu ești eficient, face și el bani cu tine. Și până la urmă, despre asta e vorba, știu că menționase și tu, într-un deal trebuie să fie mereu win-win, pentru că Exact. dacă nu au amândoi de câștigat, nu o să se finalizeze bine și știi cum e vorba aia. Când cineva cu bani se întâlnește cu cineva cu experiență, unul pleacă cu mai multă experiență și mai puțini bani, iar celălalt cu mai puțini bani și mai multă experiență. Exact. Și problema asta în felul următor. Mulți nu înțeleg chestia asta de a ieși din zona de confort. De obicei, primul pas este cel mai greu. De aceea, odată ce ai făcut acest prim pas și ai ieșit din zona de confort, lucrurile vor merge de la sine și vor fi mult mai ușoare lucrurile pe parcurs. De aceea este foarte important să ieșim din zona noastră de confort și acesta ar fi încă un sfat pe care l-aș oferi studenților de la drept care ar intra acum, să iasă din zona de confort, să facă cât mai multe chestii extracurriculare, pentru că aceste lucruri chiar contează. Dacă nu, să spunem că nu treci în CV respectiva chestie, pentru că legislația din România îți oferă și această posibilitate de a echivala orele de voluntariat cu ore de muncă, cu experiență profesională. Dacă nu neapărat această, să spunem că nu acesta ar fi motivul pentru care faci voluntariat, este vorba de a cunoaște oameni, de a cunoaște noi experiențe, de a te întâlni cu noi situații pe care, să spunem că nu ai avut parte de ele. Este foarte important pentru că aceste lucruri chiar te dezvoltă. Și te Total vor de acord. învăța multe, multe chestii. Total de acord și pe lângă asta aș vrea să adaug și că sistemul școlar, atât liceul cât și facultatea, părerea mea e că ne ține ca pe niște oi, doar primim task-uri și la sfârșit primim calificative în baza cât de bine am făcut un task. Intră în sânge până la urmă și de asta și când ești după aia în societate, aștepți doar task-uri de la cineva, știi? Când ai scăpat de la facultate, ești al nimănui, să spun așa, nu mai îți spune nimeni dacă ai făcut ceva bine sau nu și aștepți ordine până la urmă. Asta cred că
e switch-ul mental pe care trebuie să-l facă studenții, nu doar de la drept, din orice domeniu, de a fi proactiv și de a te arunca cu capul în apă rece, că așa e cea mai bună soluție să-ți ieși din zona de confort. Cu cât te întrebi mai mult, cu cât o overthinkuiești mai mult, cu cât îți faci 10.000 de planuri și calculezi cum o să-ți iasă, ai cât mai mari șanse să nu te apuci de acel lucru și oricum, din experiența mea, oricâte planuri ai face, nu ți iese niciodată cum îți propui și Exact. așa că degeaba te-ai gândit, trebuia pur și simplu să o faci de la început. Ai spus de ieșit din zona de confort, dar vreau să spui cât mai concret, să nu fie doar vorbe vagi de pe Instagram, două lucruri sau un lucru pe care ai făcut să-ți ieși din zona de confort pe lângă Head of Fundraising. Am aplicat la un program acum cât ceva timp, se numește Future Romania, un program foarte interesant de leadership, probabil ai auzit de el, care a avut mai multe ediții atât la Cluj și la București și a ajuns și la Iași. Și am aplicat la acel program, iar din 650 de aplicații am fost admiși 100 de persoane și pe durata celor 3 zile am avut parte și de niște interacțiuni cu niște lectori foarte interesanți, am învățat lucruri noi și chiar a fost o experiență foarte, foarte mișto. Și am cunoscut și chiar persoane. Chiar dacă erau din afara Iașiului, încă țin legătura cu ele și chiar ne înțelegem foarte bine. Cum am spus, trebuie doar ca tu să te implici și ține doar de tine. Nu toți trebuie să devină Head of Fundraising. Fiecare e bun pe altceva. Dar ce vreau eu să transmit e să nu avem acel tunnel vision pe materiile de la școală și pe acele note. Asta e cel mai important. Chiar mi-a venit acum în minte cum e atmosfera la școală când vine vorba de, nu știu, teste, sesiuni. Eu nu am fost student la drept, nu știu cum e experiența. Îți dai seama că la facultate de drepte și acest lucru de, să spun, stresul din sesiune, pentru că sesiunea chiar este una stresantă, să zicem, adică fără ochelari și chiar este una foarte stresantă pentru un student care a ieșit de pe băncile școlii și avea de învățat, să spunem, nu știu, 10-15 pagini la o materie și când ajungi la facultate și vezi că ai de învățat 300 de pagini pentru o singură materie într-o sesiune, atunci îți cam dă dureri de cap. Dar acest lucru cu timpul te obișnuiești și cât vezi că paginile se adună și așa, nu mai ai stresul pe care le aveai înainte. Te obișnuiești cu ideea că este mult de învățat și n-ai ce faci și trebuie Eu să o nu duci pot să, la capăt. eu sincer nu pot să concep cum să reții atât de multe pagini. Am văzut că sunt zeci de cărți în fiecare an, în fiecare semestru la drept și, cum am spus, sesiunea e stresantă, dar totuși țin să cred că au un oarecare sens volumul de materie, adică nu e chiar cu totul absurd. Cred că dacă e calculat să o iei din timp de la începutul anului sau de la începutul semestrului să începi să înveți pentru sesiune, pentru că și de asta e așa de impactful sesiunea. Exact, dar depinde de la persoană la persoană, pentru că sunt persoane care pot să citească odată toată materia și o înțeleg foarte bine, dar sunt persoane care au nevoie chiar de 12 ore, să spunem, pentru a înțelege un concept dintr-o materie. Deci depinde foarte mult de la persoană la persoană. De aceea și facultatea de drept nu este pentru oricine. Uite, Lumea trebuie să înțeleagă chestia asta, că dacă odată ce ai ajuns la drept, nu trebuie neapărat, cum să zic, ca acea facultate să fie terminată. Adică facultatea de drept nu este pentru oricine. Nici eu acum n-aș putea să mă duc la medicină. N-am nicio șansă la medicină. Da, înțeleg perfect. Chiar și asta voiam să clarific. Dacă intri la drept, nu ești automat avocat după ce termini examenul. Câți erați în anul întâi și cât se estimezi că veți termina facultatea și apoi, dacă știi și un oarecare procent care vor fi admiși în barou sau la INM? Nu am datele exacte, să spun exact, că în primul an cred că am intrat în jur de, hai să spunem 400, aproximativ 400 de studenți. Cred că foarte mult se apucă și foarte puțin termină. Ai o proporție, de exemplu, câți erați în anul întâi și cât sunteți acum sau estimezi că veți termina? De obicei, în primul an la facultatea noastră de drept se intră mult mai puțin decât de la facultatea de drept de la București sau cea de la Cluj. Este și normal. De aceea la noi la Iași se intră
intră de obicei 400, să spunem, tot cu locurile de la IFR și la zi, vreo 400 de studenți. Facultatea o termină cam 200-250, nu știu exact, nu am datele exacte să-ți spun, dar în principiu cam așa este. În ceea ce privește admiterea la barou sau la INM, facultatea noastră este cam în top 3. Top 3 facultăți care dau cei mai mulți absolvenți, atât la barou cât și la Institutul Național al Magistraturii. Primul loc ar fi, evident, București, care și cei mai mulți studenți, al doilea loc ar fi Clujul și al treilea loc, evident, este Iașiul. Deci suntem acolo în top 3 cu cele mai bune facultăți din țară. Cam asta ar fi și topul. Dacă ar fi să facem un top pentru facultățile de drept din România, ar fi primul loc București, al doilea loc Cluj și al treilea loc Iași. Mhm. Cum arată piața muncii în zona aceasta? Adică ies prea mulți studenți de pe ușile facultății pentru câte joburi sunt sau e o balanță echilibrată? Dacă aș putea spune, cei mai mulți avocați din România sunt concentrați în capitală, municipiul București. De aceea se creează și o disproporție foarte mare între zona București, Ilfov și restul țării. De aceea o să vedem că în cadrul baroului București vom vedea avocați care sunt specializați pe anumite nișe din domeniul juridic, de exemplu, avocat specializat pe corporate, avocat specializat pe contravențional, avocat specializat pe administrativ. Iar în zona țării, cum se zice, în provincie, sunt avocați care sunt specializați cam pe toate domeniile, adică piața este în așa fel încât avocații trebuie să fie specializați pe cât mai multe domenii pentru a putea face față cererilor din cadrul orașelor sau municipiilor unde activează ei. Deci, ca să înțeleg, avocatura e avocatura în București și avocatura din provincie. Exact. Fiind o piață atât de mare, avocații își permit să se nișeze pe specializările care cred ei că ar fi potrivite pentru ei, când în timp ce în provincie, cumva avocații sunt mai atili, ei centrează, ei dau cu capul, fac și penal, fac și civil, fac și comercial, fac și protecția consumatorului. Trebuie să te dai după lume, cum ai spus. Exact. Unde pleacă? Spune. Deci știu cazuri de la mine din oraș în care un avocat avea la ora 10 avea termen pe penale, iar la ora 12 avea termen pe civil. În orașele mici și medii, cam așa funcționează lucrurile. Un avocat este cam specializat pe toate. Cunosc situații, cunosc persoane care au rămas în Iași și au continuat acolo să profeseze, ori în avocatură, ori sunt notari, dar să cunosc și persoane care au plecat la București să activeze în diferite firme internaționale sau diferite firme locale, dar cunosc și persoane care au plecat în orașul natal. Sunt persoane care pleacă de unde provin și vor să încerce acolo să profeseze, să facă ceva. Tu unde ai în plan să mergi? Te-ai gândit până acum? M-am gândit orientativ, aș vrea după terminarea facultății, aș vrea să mă duc la București pentru a continua și să-mi termin și studiile. Acolo aș vrea să termin masterul, să fac și masterul și să-l termin și pe mai departe să profesez acolo, adică cam singura variantă pe care o am în cap în momentul de față este plecarea din ea și să merg la București. Dacă vreun avocat din București vede asta, Cosmin e un băiat de nota 10. Cosmin, știu că facultatea CUZA de la Iași e integrată în programul Erasmus+. Cum e vibe-ul cu studenții internaționali? Nu știu, ai avut interacțiuni? Se fac schimburi de experiență în fiecare an? Cum arată zona asta? Sunt curios pentru că n-am avut de-a face deloc. Da, se fac schimburi de experiență la nivelul Universității Alexandru Ioan Cuza. Știu persoane care au plecat cu Erasmus în acest an. Depinde acum durata pe care poți pleca. Poți fi pe durată lungă, pe durată scurtă. Adică depinde foarte mult de opțiunea pe care o alegi tu. Da, poți pleca la o anumită facultate care este și ea parte din acest program Erasmus și poți merge la cursuri acolo, interacționa cu studenții, vezi modul de predare, faci cumva niște paralele între modul de predare de la noi și modul de predare de acolo, dar în principiu e o experiență foarte mișto și chiar aș vrea și eu să merg.
Da, ce nu înțeleg eu e dacă e un avantaj sau un dezavantaj timpul ăla pierdut sau câștigat în Erasmus, dacă dreptul, na, până la urmă legea e diferită în orice țară sau, de exemplu, nu știu, se axează mai mult pe drept internațional, pe drept european, cum e de fapt. În principiu, la facultățile la care mergi în cadrul acestui proiect, adică îți desfășoară normal activitatea. Cum ar fi acum să vină cineva din Portugalia, de exemplu, să vină la noi, adică ar face cam aceleași materii pe care le-am face și noi. Avantajul ar fi că pleci, faci un schimb de experiență, vezi cum funcționează lucrurile și în altă parte. Dezavantajul ar fi că, din câte știu eu și din câte am mai vorbit cu persoanele care au plecat sau vor să plece, trebuie să dai restanțele în vară, parcă se face ceva, o sesiune specială pe această chestie, adică odată ce ai venit din străinătate, trebuie să vii să susții examenele pe care nu le poți echivala. Acum nu știu ce examene se pot echivala din afară, oricum, cum ai zis și tu, legea și legislația este total diferită, nu prea se pupă, dacă aș putea spune așa, lucrurile. Și da, exact de asta întrebam. Cum văd profesorii treaba asta? Nu știu, când vii acasă te taxează? Majoritatea profesorilor sunt de acord cu aceste schimburi de experiențe și chiar încurajează studenții să meargă în aceste schimburi de experiență și nu au o problemă cu asta. Până acum nu am observat cineva care să critique pe cineva sau să-i reproșeze faptul că a plecat cu Erasmus. Nu există. Ce îți place ție la facultatea de drept? Nu te-am întrebat până acum. Cum ai prins drag de vreo specializare, de vreun materie? Am început din semestrul acesta să fac și drept financiar. Mie mereu mi-a plăcut partea asta de drept fiscal, drept financiar și se observă și chestia asta în afinitatea mea față de fundraising și tot ce înseamnă contracte, negocieri, încheiere de contracte și așa mai Îți plac, departe. îți plac banii? Da, să spunem că și banii sunt un motiv pentru care îmi place să fac fundraising, dar mai mult îmi place procesul prin care trec și Mm. procesul până ajung la momentul final, acel proces este mult mai entuziasmat, aș putea spune, decât rezultatul în sine. Dar și rezultatul îți poate oferi o anumită doză de satisfacție, dar mi se pare că procesul prin care treci, modul în care vorbești cu oamenii, cum negociezi cu ei, cum încerci să te pui în pielea lor, sentimentul este unul aparte și chiar îți oferă o doză de satisfacție. Ești hustler, îți place să faci treabă până la urmă, asta e important. Pentru colegii tăi, revin, pentru că mi se pare că necesită și un point of view mai diferit decât din partea profesorilor sau profesioniștilor din domeniul juridic. Ce vi se promite la facultate? Cum arată partea asta de trecere în piața muncii? Există parteneri care fac internship-uri pe vară sau vi se pun oferte pe masă din timpul facultății? În alte domenii se întâmplă lucrul ăsta? Cum arată în domeniul juridic? De obicei, stagiile de practică se pot organiza și de către asociațiile din cadrul facultății. Cele două asociații de obicei organizează stagii de practică și astfel încât studenții pot aplica la acele stagii de practică și pot merge să vadă exact cum stau lucrurile. Dar nu cunosc, poate au existat, dar nu cunosc eu cazul în care să vină cineva de la o anumită firmă sau de la o anumită companie să ne spună foarte clar, băi, avem nevoie de 3 studenți care să ne ajute cu, nu știu, partea legală, să facă internship la noi și cine vrea să aplice până la nu știu ce dată. Acum nu știu dacă s-a întâmplat, știu că acest lucru se practică în București și la Cluj, cred, dar la noi nu prea am observat acest lucru. Adică dacă vrei să faci un anumit internship sau stagiu de practică, ori te bazezi pe asociații care îți oferă acest lucru, ori faci din proprie inițiativă și contactezi avocații, notari sau practicieni insolvență sau unde vrei tu să activezi pe viitor și vorbești cu ei și dacă sunt de acord poți face la ei un internship sau un stagiu de practică. Practic, te bagi în seamă, poate prinzi ceva pe vară. Cam așa funcționează. Adică totul ține de tine, adică de propria ta inițiativă. Dacă vrei chiar vrei să faci ceva pe timp de vară, să faci un internship,
acumulezi ceva experiență, ține de tine, contactezi persoana respectivă sau persoana respective și vorbești cu ele și vezi cum funcționează lucrurile. Câți bani ai strâns în total la model European Union? Dacă ar fi să facem total și cu sumele de bani pe care le-am strâns și cu vouchere, pentru că toată activitatea noastră de fundraising nu a fost îndreptată doar spre bani, ci a fost îndreptată și pe prestarea de servicii sau obținerea de anumite diverse lucruri. Aș putea spune în jur de 1500-2000 de euro pe care i-am obținut. Mhm. Super tare. Câte nu ai primit în procesul ăsta? Nu am stat să cuantific nuurile pe care le-am primit, dar aș putea spune în jur de 70-80. Cel mai mare sponsor? Cel mai mare sponsor? Cel mai mare sponsor a fost o firmă de notariat din municipiul Iași, care ne-a oferit o sumă echivalentă în 200 de euro. Felicitări lor, chiar felicitări că susțineți studenții, nota 10. Există vreun brand pe care l-ai abordat și te-a dezamăgit? Poate poți să-i nu dai numele neapărat. Am abordat, nu a fost doar unul, au fost mai multe branduri de la care chiar aveam niște așteptări, dar am învățat din acest proiect că nu trebuie să ai așteptări foarte mari în ceea ce privește partea de fundraising, adică trebuie să fii realist, cu picioarele pe pământ și na, Să-ți faci treaba, exact. exact, să faci treaba și atât. Cineva care te-a surprins în bine în evenimentul ăsta? Pe partea de fundraising a fost o companie de la Cluj. Noi am avut și sponsori de la Cluj care ne-au ajutat, chiar dacă nu prea au legătură Clujul cu Iașiul. Dar când au auzit conceptul pe care vrem noi să-l facem și proiectul pe care vrem să-l desfășurăm, au zis că o idee super tare și o să vă ajutăm pentru a realiza acest proiect. Deci acolo chiar a fost o surpriză foarte plăcută. Au fost dintre primii noștri sponsori. Chiar tare. Cel mai urât mod în care ți s-a închis o colaborare? Sunt mai multe moduri prin care mi s-a închis o colaborare, dar cea mai amuzantă și cea mai atipică, aș putea spune, este următoarea fază. Că am mers și am vorbit cu o persoană din domeniul Horeca, care să ne ajute cu niște cafenele și dumnealui ne-a spus că da, suntem de acord, chiar uite, e super tare, veniți, discutăm, facem. L-am întrebat când am putea să venim să discutăm mai multe detalii, să semnăm respectivul contract pentru a încheia colaborarea. Ne-a spus că da, veniți mâine, nu este nicio problemă. A doua zi când l-am sunat pe domnul, acesta ne dea bloc, nu ne-a mai răspuns nici la mesaje, am încercat să sunăm de pe alte numere când au auzit că suntem de la Asociația Studenților de la Drept, m-a încercat să nu ne bage în seamă, că el nu știe despre ce este vorba și că nu, de fapt, noi n-am mers să vorbim cu el despre așa ceva și nu știi despre ce vorbim. Deci s-a făcut că plouă. Exact, da, dar am mai primit. Oamenii găsesc moduri inventive de a te refuza, spun că da și după aia nu-ți mai răspund la telefon, ori spun că da, vină și vorbim și când suni să mergeți să vorbiți, nu se mai întâmplă acest lucru, sau sunt persoane care spun direct nu, din păcate nu putem să te ajutăm și eu apreciez mult mai tare acest lucru, să spună nu direct și să știu că acea persoană nu ne poate ajuta decât să-mi spună da, las că o să te sunăm noi mâine, dar de fapt nu te mai sună niciodată. Sau îți dau mesaj, dar acest lucru nu se mai întâmplă. Exact, asta e foarte important. Știm cât de greu e să spui nu, dar spune-o, că îi faci mai, exact, mult mai bine pentru noi și mult mai ok pentru noi. De exemplu, eu am încercat să le spun asta și voluntarilor. Băi, dacă vedeți că cineva vă spune că o să vă sun mâine și o să discutăm, nu vă bazați pe acel lucru, pentru că în proporție de 70% să spun, 60-70% nu o să se întâmplă acel lucru. Și este mai bine să mergem mai departe și să în caz de ne sună foarte bine, dar în caz de nu ne sună exact la fel foarte bine, asta e, nu avem ce face. Deci cum spune. Asta în orice domeniu în viață până la urmă. O să vedem sau te sun eu, nu e o promisiune și nu ar trebui să-ți faci planurile bazat pe acea semi-promisiune sau cum vrei tu să-i spui. Pentru că dacă omul nu e deloc investit într-o situație, are zero commitment, cel mai probabil nu o să te mai caute sau nu o să te mai sune. Așa o văd eu. Exact, e și chestia asta pe care ai spus-o. Știu că unora dintre persoanele este frică să spună nu și nu ar vrea să deranjeze pe cineva, dar nouă ne-ar fi mult mai de folos, adică cineva să ne spună nu din prima, din păcate nu vă putem ajuta, decât să tergiverseze tot
tot acest proces, să efectiv ne încurcă și pe noi, se încurcă și pe ei. Spune-mi, te rog, ce îi spune lui Cosmin din anul întâi, un singur cuvânt. Să fii mai încrezător. Și acest răspuns este valabil pentru toată lumea, să fii cât mai încrezător posibil și să fii tu însuți. Asta e cel mai important. Dacă nu ești tu, apoi cine să fie? Fiecare suntem unici în modul nostru de a fi. Nu mai adaug eu nimic. Ăsta a fost Cosmin, nu a fost avocat, dar nici nu a fost nevoie să fie. Părerea mea personală e că dacă o ține în modul ăsta, o să ajungă mare în domeniul lui. Dacă ești student și vrei să faci ceva cu viața ta, pune-l pe Cosmin pe Instagram, dă-i un follow și urmărește-l că o să facă lucruri tari. Ne vedem la următorul episod. Respect!